cum are loc întreg procesul, dacă se vede unul singur ce e destul de complicat, care sunt reacțiile oamenilor. E rapid, ușor, fără stres. Chiar poți să rătăcești, eu aș spune. Celor pui trebuie lasă începi singur. Prieteni, salutare la toți! Astăzi în acest video împreună cu echipa eDocumentare.md vom arăta întreg procesul cum are loc de perfectare a buletinului și român, adică depunerea dosarului. În spatele meu sunt două rutiere, adică deja sunt plini cu oameni, deja s-au urcat și noi ne îndreptăm spre România, acolo deja să depunem actele și o să arătăm cum are loc întreg procesul, cum decurge, care sunt reacțiile oamenilor și multe altele. Așa că o să fie tare interesant. Voi nu uitați să vă abonați la acest canal, să puneți un like, iar noi începem! Noi acum am ajuns ca să depunem dosarul la Autoritatea Națională pentru Cetățenie. Deja s-au adunat toți clienții companiei noastre, inclusiv și noi, adică noi ghidăm cum să facă mai corect, adică toți pașii automat, cum să depun, pentru că dacă se vede unul singur ce e destul de complicat, adică chiar poți să rătăcești, eu aș spune. Cel mai bine când este cineva care te ghidează și asta e foarte important. Majoritatea clienților noștri deja au ieșit după depunerea dosarului și noi între timp o să întrebăm care este recenzia lor și o să vedem însă și cum a durat procesul. Experiența a fost foarte plăcută. Sunt bucuroasă că m-am adresat la compania eDocumentare. Cred că n-aș putea să mă singură să fac față și nu-mi pare rău de fel că am făcut pasul ăsta și recomand la toți care vor să depuie pentru cetățenie să adreseze la compania eDocumentare. E rapid, ușor, fără stres. Cu compania eDocumentare a fost foarte ușor. Încercând singur, timp de 3 ani n-am reușit nimic. Vreau să mulțumesc frumos companiei eDocumentare, iar celor cui trebuie lasă începi singur. Deci, prieteni, noi acum ne îndreptăm cu toți clienții noștri deja acasă. Noi acum am făcut între timp o pauză. Ca să înțelegeți, noi pe durata cursii facem mai multe pauze, adică 5-10 minute și două pauze de 45 de minute. Prima pauză de 45 de minute este la plecare, care o avem, și a doua pauză este deja când la venirea în țară. Și la doua pauză, compania asigură o masă gratuită, adică din partea companiei, ca să înțelegeți, pentru toți clienții noștri. Și noi deja chiar acum la doua pauză ne aflăm și deja noi așteptăm ca clienții noștri să ia masa, să vedeți ce o să mănânce la masă, adică asta e foarte mult contează și noi foarte mult punem accent pe acest lucru. Aici sunt rutierele noastre cu care noi ne deplasăm și vreau să spun că rutierele astea anume sunt foarte confortabile, anume la curse lungi, anume așa cum noi avem nevoie. Compania eDocumentare, nume în care poți avea încredere. Ne conducem după acest slogan, atât în deservirea clienților persoanelor fizice, cât și persoane juridice. Bună ziua! Eu mă numesc Victoria Cosovan și sunt un antreprenor nou în Republica Moldova. Am apelat la compania eDocumentare pentru ca ei să mă ajute să-mi deschid propria afacere, deoarece eu nu aveam timp și nu știam de unde să încep, la ce instanță să apelez și cum decurge procesul. Și echipa m-a ajutat foarte, foarte mult în acest domeniu. Doar am venit, m-am adresat, am achitat și am semnat contractul și ei au făcut totul în locul meu, iar astăzi am venit doar să-mi colectez documentele oficiale și ștampila. Și le mulțumesc foarte mult pentru că mi-au salvat timpul și au făcut serviciu foarte calitativ. Recomandarea clienților și încrederea pe care ne-o acordă este dovada prestării muncii noastre cu succes. De aceea vă recomand să ne legeți pe noi. eDocumentare.md, nume în care poți avea încredere.